Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vom face unboxing la acest mystery box în valoare de 1000 de euro. Da, ați auzit bine, 1000 de euro. Nu este o sumă chiar foarte mare față de alte mystery box-uri din România, dar începem și noi așa, cu puțin. În schimb, dacă facem peste 100 de like-uri la acest clip, voi mai posta un mystery box de 2000 de euro. Așa că dați like la acest clip, deoarece vor urma multe alte clipuri nebune pe acest canal. Și nu uitați și de subscribe la pagina noastră Kicks Garage și pe Instagram Kicks Garage și pe TikTok și peste tot unde vreți voi. Dați like-uri, subscribe și așa mai departe. Așa, noi acum vom trece la deschide acest nebun mystery box. Sper că se vede destul de bine. Vom deschide la asta și stai, să nu mă uit. Prima pereche, deci deschid asta, nu mă uit, puteți vedea că nu mă uit. Spuneți și mie ce vedeți aici, ce se vede, scrieți în comentarii ce ați văzut. Așa, și vom lua prima pereche și o pereche de slides-uri, o pereche de slate grey, mărimea 44, 1 pe 2. Bă, o pereche destul de faină. Cred că perechea asta valorează în jur de 650 de lei. Puteți vedea aici. Bă, am început ok, 650 de lei. O să vă pun aici sau undeva, o să vă pun prețurile și prețul final și tot, ca să nu mai stați voi după să calculați. Gata, am revenit. Iar următoarea pereche este tot o pereche de slides-uri, dar de data asta este o pereche de Easy Slides Granit. Sau cred, așa scrie aici. Vedeți și voi că scrie granit. Tot în mărimea 44. Da, și perechea asta este asemănătoare cu cealaltă. Și la preț la fel, tot în jur de 650, 600. Deci avem un total până acum de 1300, ceva de genul. Bă, nu știu cu ce să încep. Deci mai avem aici. Asta pare o pereche de Jordan 1 Mid. Și ăștia nu știu ce fel de cutie e. Eu zic să luăm perechea asta de Jordan, de pare Jordan 1 Mid. Și da, chiar este o pereche de Jordan 1 Mid. O pereche de Purple Venom. O pereche în mărimea 38 jumătate. Adică avem și perechi mai mici, nu doar mărimi 42, 43, 44. Avem mărimi de fete chiar. Bă, o pereche destul de faină. La fel, toate perechile din acest mystery box o să le găsiți pe pagina noastră de Instagram. Așa că nu uitați de subscribe și follow la pagina noastră de Instagram. Bă, perechea asta este faină. Și cred că valorează, nu știu, în jur de 650, 700, 750, habar nu mai știu câte o pereche de miduri în ziua de astăzi. Dar oricum au scăzut foarte mult prețurile. Dar da, cred că avem un total de 2000 de lei, ceva de genul până acum, aproape 500 de euro. Bă, din 3 perechi ne apropiem de 500 de euro. E bine. Și aici mai avem, ziceți voi, asta o lăsăm ultima, cred că, sper că vedeți. Este o pereche de Jordan 4, adică așa pare. Iar în continuare vom lua această pereche. Opa, ce cutie este asta? Pare Jordan 1 Mid, nu? Așa zic și eu. Este o pereche de Jordan 4. White Hyper. Este pereche de Jordan 4. Violet, nu știu cum. Bă, perechea asta este demențială. Deci, dacă nu ați cumpărat-o până acum, mă adresez tuturor fetelor. Dacă nu ați cumpărat-o până acum, vă recomand din tot sufletul să cumpărați această nebunie de pereche. Mamă, deci este o pereche genială. Perechea asta este o mărimea... Opa. 39. Deci dacă vreți mărimea 39, o găsiți pe pagina noastră de Instagram. Da, perechea este foarte faină și se învârte undeva la 850-900 de lei, ceva de genul pe acolo. Bă, ca prețuri, țin cont că este o pereche de Jordan 4, mi se pare un preț foarte mic, așa că intrați pe Instagram și comandați-o chiar acum. Și da, cam atât cu perechile astea. Avem încă o pereche de Jordan 4, încă o pereche de GS-uri, tot în mărimea 39. Perechea asta este modelul lansat în anul 2024. Bă, perechea asta nu costă deloc foarte mult.
În schimb, bă, mi se pare genială și are niște materiale foarte, foarte bune. Mă mir că nimeni nu o cumpără, adică stă efectiv pe rafturi și nimeni nu o cumpără. Și perechea asta se învârte undeva la 750, 800, ceva de genul 850. Adică are prețuri foarte mici pentru o pereche de Jordan 4, adică e piesă. N-aveți ce să ziceți. E o pereche genială. Și asta tot așa, am zis, sunt 850, 800, 900 pe acolo. Dacă mă înșel la vreun preț, o să vedem direct la final când o să fac totalul. Și ultima, dar nu cea din urmă, o pereche de Jordan 4. Hai, scrieți acum în comentarii ce model credeți că este. Eu am văzut deja ce model este. Hai, aveți 1, 2, 3, 4, 5, gata, ați avut timp să vă scrieți în comentarii. A, da, ba nu. Dați și like, dați acum like. Cine nu a dat like până acum, dați acum like și după deschidem. Și este o pereche de Jordan 4 Military Blue, modelul lansat anul acesta. Perechea este în mărimea 42 jumătate. Este o pereche, bă, n-aveți ce să ziceți despre perechea asta. Adică, uitați-vă la ea. Nu aveți ce să comentați. Este o pereche genială. Materialele pe această pereche sunt geniale. Adică, miroase a nou. Este o pereche genială. Și are și tagul ăsta portocaliu. Dar din ce am înțeles e cam ea culoarea de pe el. Dar este foarte fain. Și da, cam aceasta a fost ultima pereche din acest Mystery Box, care valorează aproximativ 1000 de euro. Și să sperăm că am depășit suma de 1000 de euro, adică nu știu exact, adică 800, 900, 650. Asta e undeva la 1300, 1400, ceva de genul perechea asta, 1500, depinde de unde o cumpărați. Și cam acesta a fost Mystery Box-ul. După cum puteți vedea, astea sunt perechile ce valorează aproximativ 1000 de euro. Sper că se văd. Avem Jordan 4, Jordan 1 Mid, Easy Slideri. Și cam acesta a fost clipul cu Mystery Box. Și cum am zis, dacă facem peste 100 de like-uri la acest clip, voi posta un Mystery Box de 2000 de euro, în valoare de 2000 de euro. Nu uitați de like și subscribe la acest canal. Noi ne auzim data viitoare. V-am pupat!